Pentru a stăpâni orice artă, pentru a deveni un maestru în acea artă, trebuie să faci acel lucru peste 10.000 de ore. Ei bine, am ajuns la 10.000 de ore de antrenamente de kickbox, ceea ce înseamnă că am devenit un maestru. În acest video o să vă povestesc ce mi s-a întâmplat mie după cele 10.000 de ore de antrenamente de kickbox. Pentru a deveni un maestru în orice lucru, trebuie să fii un student conștiincios, muncitor și modest. Dar de îndată ce devii un student conștiincios, muncitor și modest, nu te vei numi niciodată un maestru, pentru că știi că tot timpul ai de învățat. Încă mai am foarte multe de învățat, chiar dacă am ajuns la peste 10.000 de ore de antrenamente de kickbox. Însă, când am început această călătorie în lumea artelor marțiale, mai exact kickbox, nu m-am gândit că o să fac pe termen foarte lung. Nu, lucrul acesta a venit de la sine. Mi-a plăcut foarte mult de la antrenament la antrenament. Am vrut să progresez și să evoluez de la fiecare antrenament, mai ales după ce am intrat în prima mea competiție de amatori, unde am câștigat primul meu meci. Am avut acea adrenalină, acea senzație că pot să fac mult mai mult decât îmi imaginez eu și am început să mă dezvolt treptat, treptat. Dar niciodată nu m-am așteptat că voi ajunge atât de departe. Ceea ce mi-am propus la început a fost să învăț și să progresez de la antrenament la antrenament. Nu mi-am pus niciun termen limită. Am zis că eu trebuie să progresez la fiecare antrenament, să mă duc la antrenamente constant, să fiu consecvent, să fiu perseverent. Nici nu m-am așteptat că voi ajunge atât de departe, că voi face atât de multe ore de antrenament în acest sport, plus să-mi deschid propria academie de kickbox. Când am început această călătorie, am făcut-o pentru a deveni o versiune mai bună a mea, pentru a crește, pentru a mă dezvolta, pentru a slăbi, mai ales la început. N-am făcut-o pentru a ajunge un campion în acest sport. Am făcut-o pentru mine prima dată. Însă, văzând că pot mult mai mult în acest sport, am zis să urmez această cale. Chiar dacă în același timp eram la facultate și eram în anul întâi de facultate, le combinam amândouă, facultate și așa mai departe. Aveam viziune și pentru facultate. Mă gândeam că după ce termin facultate mă angajez ca și inginer la o fabrică și așa mai departe. Deci nu aveam visul că bă, o să-mi deschid în viitor propria mea academie de kickbox, că o să ajung campion și așa mai departe. Nu aveam acea viziune încă. Aveam viziunea de mă duc și mă angajez ca și inginer. Dar am luat-o pas cu pas. Am luat-o fiecare antrenament, am zis că eu trebuie să progresez, trebuie să devin mai bun. M-am bucurat de proces și în continuare mă bucur de proces de fiecare antrenament, pentru că dacă nu te bucuri de ceea ce faci, automat va deveni o povară. Și dacă nu o faci cu plăcere, dacă nu o faci cu pasiune și o faci cu bă, trebuie să o fac și așa mai departe, clar vor fi zile în care nu ai niciun chef să faci antrenament sau nu ai chef să faci acel lucru, dar face parte din proces, da? Zilele în care nu ai energie și așa mai departe. Dar am luat-o pas cu pas și după prima competiție am văzut că sunt bun în sportul ăsta, am zis, bă, trebuie să merg mai departe, să o fac pentru mine, să cresc, să văd cât de bun pot să devin și de la fiecare meci am luat-o ca atare. Mă antrenez, hai să văd cât de bun pot să fiu și cu fiecare meci mi-am zis, bă, hai să depășesc următorul obstacol, următorul obstacol. E ca și cum ai urca pe un munte. Te urci pe un munte, ajungi acolo sus și vezi un alt munte mult mai mare. Vrei să-l urci pe acela. Și tot așa, de la munte la munte vrei să urci pe vârfuri tot mai înalte. La fel a fost și cu mine în sport. Am zis, bă, am ajuns pe vârful ăsta, hai să mă duc pe vârful celălalt. Și am luat oportunitățile cum au venit. M-am pregătit constant și mă pregătesc constant și oportunitățile care îmi vin în cale le accept, le înfrunt și merg mai departe. Și lucrul acesta este foarte important. Oportunitățile care îți vin în cale, orice oportunitate și crezi că nu vei face față, trebuie să spui da, pentru că de îndată ce faci lucruri care îți sunt în afara zonei tale de confort, automat vei crește și te vei simți mult mai mândru, mult mai energic că ai încercat. Poate reușești, poate nu reușești, dar ai încercat. Ăsta e unul dintre lucrurile care m-a ajutat să ajung unde sunt astăzi, să fac peste cele 10.000 de ore, pentru că am încercat și încerc constant. În fiecare zi încerc, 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 mă ridic, merg mai departe, chiar dacă am zile bune, chiar dacă am zile proaste, merg înainte. Ăsta e cel mai bun lucru pe care îl poți face, este să mergi înainte. Vă dau un exemplu,
un râu, dacă încetează să mai curgă, ce se întâmplă cu acel râu? Se formează o baltă și devine murdară, nu? Un râu care curge constant este clar curat, mai ales un râu de munte este curat și din multe râuri de munte poți să bei apă chiar de acolo din râu. Așa suntem și noi. Dacă nu ne mișcăm constant, dacă nu mergem constant în ceea ce noi ne dorim, automat vom avea resentimente, vom avea frustrări, vom avea regrete și durerea regretului cântărește mult mai mare decât o durere a înfrângerii sau durerea disciplinei. Durerea regretului în viitor cântărește foarte, foarte mult. Da? Și vă pot spune din micile mele experiențe, pentru că nu am foarte multe regrete. De când am plecat la facultate, am zis, bă, nu vreau să am niciun regret atunci când îmi voi da răsuflarea, când sunt pe patul meu de moarte, să zic, bă, nu am foarte mici regrete, dar asta e gândul meu în fiecare zi. Dacă astăzi va fi ultima mea zi aici pe pământ, cum vreau să trăiesc? Vreau să stau doar în pași și să mă uit la televizor? Vreau să fiu plin de activități, plin de acțiune, să fac ceea ce îmi place, să fac ceea ce mă pasionează și să merg cu tot curajul înainte în direcția în care eu îmi doresc? Lucrurile acestea m-au ajutat să ajung la cele 10.000 de ore de antrenament. Nu sunt ușoare. Și un lucru ce mi-am dat seama când m-am gândit la am făcut 10.000 de ore de antrenament este că timpul trece foarte repede, timpul trece așa. Când stau și mă gândesc că au trecut mai bine de 11 ani de când m-am apucat de acest sport. Zic, mamă, 11 ani au trecut de când m-am apucat de kickbox. Mamă, ce repede a trecut timpul. Deci timpul trece foarte repede. Dacă ești acum în liceu sau la facultate, să vezi ce repede va trece timpul când deja te angajezi în alte activități pe lângă cele de școală. Poate pare plictisitor acum că ai un program fix, dar timpul va trece mult, mult mai repede când deja o să ai responsabilități, pentru că cu puteri mari vin și responsabilități mari. Da, când deja ești pe propria piele, pe propriul tău drum, vei avea responsabilități tot mai mari și trebuie să ți le asumi. Dacă nu ți le asumi, clar, vei fi nefericit, frustrat și așa mai departe. De aceea este foarte important să-ți asumi deciziile, să-ți asumi direcția și să mergi cu tot curajul înainte. Trebuie să găsiți ceea ce vă pasionează. Chiar dacă acum ai un job și lucrezi poate 6-8 ore pe zi, în timpul liber, alocă-ți o oră pe zi să faci ceea ce te pasionează, faci lucrul acela. Că este jocuri, că este desenat, pictat, cântat, orice, fă acel lucru, pentru că timpul trece și nu o să-ți dai seama cât de repede trece timpul, doar când te vei uita în urmă și vor trece 5-10 ani și zici, mamă, au trecut 5 ani și eu n-am făcut ceea ce mi-aș fi dorit, au trecut 11 ani, dar în acei 11 ani am făcut peste 10.000 de ore de antrenament de kickbox, un lucru wow, stau să mă gândesc, bă, m-am antrenat în acești ani, n-am niciun regret, am fost în multe țări, am luptat în alte țări, am mers într-o grămadă de competiții, am 41 de lupte, am o grămadă de experiență acumulată în acei 11 ani. Nu i-am irosit gândindu-mă la ce mi-ar fi plăcut să fi făcut în anii aia. Am făcut tot ceea ce eu mi-am dorit, ceea ce mi-a făcut plăcere să fac și n-am niciun regret. Poate am unele, două mici regrete, dar alea sunt așa, cam nesemnificative. Probabil că nu mi-am dorit atât de mult să le fac, poate de anul le-am îndeplinit. Gândiți-vă la unde veți fi peste 5-10 ani și începeți acum. Nu există mâine, există doar ziua de astăzi. Mâine vei spune tot mâine, adică nu există. Astăzi este cel mai bun moment, cea mai bună oportunitate să începi să faci ceea ce tu îți dorești. Dacă vrei să fii mai liber, dacă vrei să fii mai entuziasmat, mai pasionat, mai energic, da, mai entuziasmat, trebuie să începi să muncești la ceea ce tu îți dorești. Știu că poate greu la început sau ești speriat, bă, oare o să reușesc sau nu o să reușesc? Nu trebuie să te gândești la lucrul acela, pentru că normal ca orice lucru care pare greu la început să fie greu, pentru că dacă nu te sperie visul tău, dacă nu te sperie, înseamnă că nu este suficient de mare. Dar v-am zis, ca și când ai urcat pe un munte, dar dacă vezi un deal mic și zici, bă, vreau să urc pe acest deal mic, va fi ușor. Dacă vezi un munte și trebuie să urci 2-3 km, zici, mamă, ce greu e, dar când ajungi sus și te uiți în urmă la priveliștea mare și faină, zici, mamă, ce bine că am urcat, că am făcut această călătorie. Urmați-vă pasiunea, faceți în fiecare zi ceea ce voi vă doriți, o oră pe zi, nici nu trebuie mai mult și sunt multe lucruri pe care le veți învăța din experiențele pe care le veți avea făcând ceea ce vă place. Nu va fi tot timpul ușor, va fi greu, va fi obositor, nu vei avea chef, vei vrea să renunți de atâtea ori, de foarte multe ori, ci eu am vrut să renunț de foarte, foarte multe ori, însă mi-am spus, rezist acum
și mai încolo o să fie greu. Renunță mâine, da? Îmi ziceam așa. Dacă vreau, dau un exemplu, astăzi îmi ziceam de dimineață, bă, nu mai mă duc la alergat și așa mai departe, vreau să renunț, îmi ziceam în minte, nu astăzi, mâine. Și mâine automat, clar, nu mai aveam acel gând, pleca, pentru că mâine nu există, există doar ziua de astăzi. Ideea acestui video cu 10.000 de ore nu a fost să vă dau ceva mega excepțional, este să vă spun o mică poveste inspirațională, o mică experiență pe care eu am trăit-o după cele 10.000 de ore de antrenament, 11 ani de antrenamente de kickbox, dar nu au fost antrenamente în fiecare zi, au fost weekend-uri, sărbători și așa mai departe, dar acumulate cu siguranță au fost peste 10.000 de ore, după ce am calculat eu așa în mare parte. Timpul trece, trece foarte, foarte repede, concentrați-vă să faceți ceea ce voi vă doriți, ceea ce pe voi vă pasionează, indiferent că este să lucrezi în fața calculatorului, că faci design-uri, să faci orice, orice te pasionează pe tine și ce te face pe tine fericit, fă lucrul acela. Dacă nu ai timp acum, că ai școală sau că ai un job care ai nevoie de jobul ăla să-ți susții stilul tău de viață, în timpul tău liber, o oră pe care poate o pierzi la Netflix sau pe YouTube, alocă-ți-o să faci acel lucru și cu siguranță în timp vei vedea cum acel lucru se transformă în ceva mult mai bun, mult mai tare și vei vrea să-l faci mai mult, mai mult, mai mult și mai mult. Sper că acest mic video motivațional te va ajuta în viitor. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, subscribe și mai departe. Până data viitoare, fii puternic, fii nefricat, samuraiule!